2,2. Mă scuzați puțin că avem un telefon important și rar. Da, da? Așa, ajută. Odată pe an îl prindem. Antrenorul normal, că dacă e antrenorul secolului, intră odată la un secol. Intră odată la un secol pe telefon. Domnul Anghel Iordănescu. Bună ziua, domnul Iordănescu, și vă mulțumim pentru amabilitate. Bună ziua, bună ziua tuturor. Și aș vrea să spuneți pe cine aveți în preajmă. În studio sunt așa. Prezentați-vă voi. Bună ziua, domnul general Neapuiu, cum vă spuneam eu, Vivi Răchită, sunt fostul nostru jucător și colaborator. Da, mai departe. Sunt jucător și colaborator. Mai departe. Bravo, Vivi, bravo. Mai departe, zi. Bună ziua, domnul Iordănescu, sunt bun și mă vede multă lume. Robert Niță mă numesc. Bă, și acum te înjură aia de la Dinamo. Să fie primit, domnul Iordănescu. Păi, da, are un bulevard în Suceava, se numește Robert Niță. Și mai, și mai avem pe cineva. Și permite să raportez soldat neinstruit Andrei Vochin. Aoleu, doamne, dar ce... Ce ați adunat acolo? Stați, Neapuiu, că apare și Stoichiță. E pe aici, e pe drum și Stoichiță. Ați făcut echipă națională acolo, fraților. Știți cum e? Ca Edi, strategie, ne-am jurat lumea la început. Ne trebuia așa, ne-am ținut de strategie. Apare acum și Stoichiță, Neapuiu. Nu e, că opa. Da. Deci, trupă puternică. Echipa adevărată. Da, da. Auziți? Vă rog. Vorbiți cu selecționerul, poate vă duceți voi în locul lor la eu. Știți ce mi-a fost frică acum că ziceți? Auziți? Vă mulțumesc mult! Mi-a părut bine că am vorbit, vă pup! Horia, te ții de glume. Păi ce ne știm, Horia? La noi așa e în emisiune, suntem o emisiune și analitică, dar noi suntem din ăștia glumeți, suntem pe sufletul microbistului, nu suntem noi cu morgă din aia așa, serios. Analitică și veselă. Exact, da. Exact. Domnul Iordănescu, cum vi se pare grupa? Din punctul meu de vedere, vă spun sincer, consider, eu sunt un om de felul meu optimist, dar consider că este o grupă dificilă. Și când spun acest lucru, mă refer în primul rând la faptul că un turneu final, fie că este campionat european, fie că este campionat mondial, nu poate să aducă în prim plan echipe modeste. Poate că la un moment dat, una sau alta traversează o perioadă. Poate că anumiți jucători de la una dintre echipe sau de la cealaltă au ceva probleme de randament. Dar un turneu final prezintă cam în linii mari cam ce are mai bun fotbalul european. Și dacă vreți, nici nu trebuie să pledez eu pentru afirmația pe care am făcut-o. Cred numai simplu fapt, dacă răsfoiți adversarii noștri sau jucătorii adversarilor noștri, atunci când joci la City, la Napoli, când joci la Paris Saint-Germain, înseamnă că ai valoare. Dar eu nu m-aș raporta neapărat la grupă, la echipe, la adversari. Eu cred că mai simplu ar fi în ceea ce ne privește pe noi să ne gândim mai mult la echipa noastră, la lotul nostru, la ce poate să oferă fotbal românesc în momentul de față. Și dacă ar fi să închei, îl citesc pe Andrei, luați transfer market, cota jucătorilor cu care ne vom întâlni la Euro și atunci aveți răspunsul pe care îl doriți. Cotele jucătorilor pe care îi întâlnim vese sau în antiteză și cu cotele jucătorilor noștri. Exact, exact. Uh-huh. Și pentru că am ajuns la echipa noastră, eu aș vrea încă o dată să felicit jucătorii noștri pentru că au obținut o performanță uriașă, fabuloasă. Fără să fiu, să pledez acum să fiu avocatul lor, dar sunt sigur
când nici în momentul de față ei n-au realizat cu adevărat această mare performanță pe care au obținut. Să vii după 8 ani de zile să participi la un turneu final înseamnă enorm. Au jucat cu inima și cu suflet de români. No, și au făcut-o și ne-au făcut mândri să fim români. Suntem, e adevărat, și ne-au adus în casă bucuria sărbătorilor de iarnă mult mai devreme decât ne așteptam. Uh-huh. Pentru toate astea, felicitări. Dar există și un dar, cel puțin din punctul meu de vedere, și sunt sigur că selecționerul nu împărtășește punctul meu de vedere, dar eu am să mi-l exprim. Există acest dar care mă îngrijorează. Și am văzut, am urmărit, după calificare, 5 jucători de bază al echipei noastre naționale au fost rezerve și n-au jucat la echipele lor de club. Este un semnal de alarmă. Dacă până acum selecționerul lua presiunea după jucătorii noștri și punea această presiune în spatele lui și a staffului tehnic, acum cred că e momentul ca selecționerul să pună presiune pe jucătorii noștri, pentru că ei trebuie să facă mai mult, să o dovedească mai mult și să se impună la echipele lor de club. Nu poți să mergi la un turneu final în Germania cu jucători care nu joacă la echipele lor de club. Nu este normal. Și jucător titular, cum a fost Rațiu, cum este Rațiu, cum este Ianis Hagi, cum este Răzvan Marin, cum este Pușcaș, să nu joci la echipa ta după ce califici echipa națională la un turneu final, înseamnă că ceva nu este în regulă. Speram, eu personal speram, ca jucătorii noștri să meargă la echipele de club și să impună, să se impună, prin joc, prin comportament, prin antrenament. M-am dus la meciul FCSB cu Oțelul Galați. Ca microbist, ca om de tribună. Și vă spun sincer, chiar nu mi-a plăcut ce am văzut. Și mă refer în mod special la FCSB. Și mă refer la jucătorii de echipă națională. La Florinel, în primul rând, mă referiți. Da. De ce să nu o spun direct? La Florinel, la Darius, hai să zicem, șut, jucători care își doresc să joace în vară la un campionat european. Știți, a zis foarte bine Mircea Lucescu ce a spus, că va fi o emulație, va fi o competiție. Și eu cred la fel și îmi doresc la fel. Dar m-a surprins. Haideți să zicem că a fost numai o etapă sau două după calificare. Și că această emulație va veni. Și ar trebui să vină. Dar această emulație ar trebui să apară și la nivelul conducătorilor și la nivelul cluburilor și la nivelul jucătorilor și la nivelul antrenorilor. Pentru că până la urmă să stai pe bancă și doar să aplauzi în loc să intervii energic, să încerci să schimbi ceva din jocul echipei tale, în loc să ai o reacție, tu nu faci altceva decât să privești. Mă rog, poate mi-am depășit deja prea mult. Da, nu am înțeles. Deci nu v-a plăcut deloc, nu v-a plăcut Florinel cu Oțelul? Mi-a plăcut enorm de mult Dorinel. Și mi-a plăcut echipa lui Dorinel. De Dorinel nu mai îmi place de mult. Da. Am bătrâni la fel ca mine. Da, deci v-a plăcut să facem un joc de cuvinte Dorinel, dar nu v-a plăcut deloc Florinel. Cam așa ceva. Revin la Dorinel. Are o echipă după chipul și asemănarea sa. O echipă care
dă sufletul pe teren. Dar ceea ce m-a surprins, pe lângă că a fost superior fizic, a dominat și a controlat partida și tehnico-tactic. A jucat simplu, eficient, cu una, două atingeri. Păi, nu știu cum îl cheamă, Iuri, italianul ăla care a dat golul 2. Cisotti. Luați-l, domne, și naturalizați-l. Păi, federație. Eu cred și revin la jucătorii noștri. Eu cred că jucătorii noștri trebuie să-și ridice nivelul până la acest campionat european, inclusiv jucătorii titulari care, mai o spun odată, jos pălăria și-au făcut datoria. Inclusiv cei care au obținut această calificare trebuie să-și ridice și nivelul de pregătire și nivelul de exprimare. O să apară în primăvară selecționeri, conducători, antrenori, ziariști, noi, microviștii, și o să pledăm pentru nu știu care, pentru... Eu cred că nu mai trebuie să intervină nimeni, în sensul că jucătorul trebuie să-și demonstreze valoarea, nu să-i o declare valoarea că merită să fie la echipa națională un patron sau un conducător. Deci dumneavoastră aveți niște principii foarte clare. N-ai cum să joci la Euro dacă tu ești rezervă la echipa de club. Dar nu mi se pare normal. Poți să joci în... Dar vă întreb, indiferent de nume, domnul Iordănescu, vă întreb, indiferent că te cheamă Florinel sau Ianis Hagi, nu contează numele? Stai acasă. Și mi-aș permite să... Dar mă rog, nu mai spun că intru în conflict cu selecționerul, dar cred că ar trebui să nu facă greșeala care am făcut-o eu la campionatul european din 2016. Adică? Îl întrebați pe el, am să-i spun lui, nu pot să mă pronunț. Păi ce greșeala să spun asta? Nu mai știu. Am făcut, normal că am făcut. A, ați luat jucători care nu jucau. Da, una capitală. Nu știu, Horia, nu m-a întrebat, nu insista că n-am să-ți răspund. Am înțeles, dar încă o dată vă întreb, să zicem că Ianis Hagi e rezervă, nu-l chem la Euro? Acasă. Nu poți să joci la un campionat european. Haideți să lămurim lucrurile. Fotbalul nostru suferă din punct de vedere fizic, al combativității, al angajamentului. Fotbalul nostru mai suferă prin ritmul de joc, prin viteza de joc. Dacă și așa suntem o nație care nu prea ne convine angajamentul și agresivitatea, determinarea adversarului, atunci cum poți să faci față la un campionat european dacă tu nu ești în ritm, nu ești pregătit, n-ai jocuri în picioare? Un meci poți să faci. O duci din talent, din dorință. Dar să joci 3 meciuri la un asemenea nivel înseamnă că practic ai echipa tu în jos. Nu tragi tu echipa după tine. Dar eu sper că și Ianis Hagi, și Rațiu, și Răzvan Marin, și Pușcaș, și cine mai vreți dumneavoastră, eu sper că vor juca și își vor ridica nivelul de joc, de exprimare și vor convinge la echipele lor de club antrenorii pe care i-au. Dar n-am înțeles foarte exact la ce v-ați referit, poate ne explicați, când a zis că dacă până acum dacă până acum ștaful și Edi au preluat presiunea, acum Edi să pună el presiunea asupra jucătorilor. Adică să pună presiune, să-i motiveze, să-i, cu ghilimele de rigoare, să-i amenințe. Bă, vezi că dacă nu joci există riscul să nu te iau la Euro, la presiunea asta vă referiți? Să-i motiveze? Sau care-i presiunea? Am să-ți explic între 4 ori când ne vedem. Așa că Horia fixează
o întâlnire la o cafea. Am înțeles. Deci să pună și Edi presiune pe jucători. Asta spuneți de fapt. Eu cred că sunteți acolo în studio oameni de fotbal, oameni cu mare experiență. Tu ești unul dintre ziariștii care influențez mult fotbal românesc prin ceea ce scrii și prin ceea ce realizezi. Sunt convins că ai înțeles foarte bine cum au înțeles și colegii tăi din studio. Da, am înțeles. Legat de grupă, realist vorbind, locul 2 se poate? Pentru că eu am văzut foarte multe declarații în aceste 24 de ore. Hai, domne, locul 1 și așa mai departe. Un cor din ăsta exagerat, clar exagerat. Dar vă întreb pe dumneavoastră, chiar dacă transfer marketul ne dezavantajează, putem să sperăm la fel prin grup, prin organizare, prin inspirație să trecem de această grupă? Eu m-aș întoarce puțin la preliminarele noastre și prin asta aveți și răspunsul la ceea ce m-ați întrebat. Am început destul de greu aceste preliminari, destul de ezitant, cu meciuri care ne-a dat de gândit și ne-a pus pe gânduri, mai mult decât ne-am fi imaginat noi. Staful tehnic, selecționerul, a crezut în permanență în lotul și în echipa pe care a format-o. Este adevărat că forța grupului a avut un rol extrem de important, pentru că, sincer, individualități nu avem. Dar acest lucru nu va fi suficient la un campionat european dacă nu vii și cu o foarte bună organizare a jocului, dacă nu vii cu o pregătire foarte bună, cu determinare, cu agresivitate. Spuneam mai devreme că jucătorilor noștri nu le convin jocul de angajament. Ei trebuie să se pregătească pentru acest turneu final, pentru că vor întâlni jucători și echipe de cel mai înalt nivel. Deci să lăsăm tonul triumfalist, nu, domnul Iordănescu? Să sperăm. Să sperăm în continuare. Uh-huh. Dar trebuie să înțelegem cu toții că calificarea echipei noastre naționale este cu mult peste ce a oferit și oferă competiția noastră internă. Uh-huh. Uh-huh. Da. Gică Hagi aici în emisiune acum câteva zile a spus că cu organizare, cu vână, cu jucători care să fie în formă, de ce nu putem să ne punem obiectiv chiar și o semifinală de campionat european? A spus-o el cu gura lui. Gică Hagi, prin natura lui, este extrem de entuziast și este un om care întotdeauna a avut viziuni. Eu probabil că sunt puțin mai rezervat. Haideți să ne gândim întâi să avem în primul rând o prestație demnă, să ieșim din grupe. Și după aceea ieșim și noi la universitate și cerem mai mult. Da, foarte frumos spus. Domnul Iordănescu, după părerea dumneavoastră, cine este liderul naționalei din teren? Sincer, n-aș vrea să dau un nume, n-aș vrea să creez o nedreptate. N-aș vrea, sincer vă spun, să-i creez probleme selecționerului. Dar în momentul de față, dacă ar fi să aleg un lider, echipa a avut lider în persoana antrenorului lor. Da, foarte frumos spus. Foarte frumos spus. Și aveți dreptate. Ăsta e adevărul. Liderul este Edi. Dar ar trebui și un lider în teren, să știți, domnul Iordănescu. Cu siguranță. Nu? Cu siguranță. Vi se par exagerate toate laudele din jurul lui Drăgușin? Sau este chiar un jucător care promite mult?
Mă, să fac o mică paranteză, Horia, la ceea ce mă întrebi. Și am să spun un lucru. Am spus cu ceva timp în urmă, după calificare. Am spus că staful tehnic, staful medical, toți cei din jurul echipei naționale au avut un merit extraordinar. Și repet acest lucru. Dar aș mai vrea să vă mai spun un lucru pe care l-am afirmat și am fost întrebat chiar pe stradă. Dar de unde, domn? Am spus că selecționerul și staful tehnic trebuie să descopere, să inventeze, să găsească încă 5-6 jucători care să vină în această perioadă scurtă la echipa națională, să creeze o competiție, să creeze o emulație, să-i determine pe unii dintre jucătorii actuali să se gândească mai mult la pregătirea pentru un turneu final. Și am fost întrebat direct de unde să-i scoată, de unde să-i găsească, de unde să-l inventeze. Și aș vrea să mai remarc că a făcut acest lucru și l-am felicitat personal pe selecționer. L-a găsit portarul echipei naționale, moldovan. Jos pălăria pentru talentul lui, pentru munca lui, pentru clubul Rapid care l-a adus în prim plan. Dar descoperirea pentru marea performanță a făcut-o echipa națională cu moldovan. Același lucru se poate spune și despre Screciu. Eu știu, Craiova i-a asigurat condițiile, cadru, tot. Screciu, un tip care îi place să muncească, să-și dea totul pe teren, talentului, l-a impus la Craiova. Dar descoperirea pentru înalta performanță și pentru a ajunge la un euro a făcut-o echipa națională. Același lucru la jucătorul de care pămâneați mai devreme, Drăgușin. Da, este adevărat. Are calități și are calități deosebite. Echipa lui de club l-a scos în prim plan. Dar să nu uitați că juca totuși la o echipă de divizia B. După aceea a ajuns în divizia A sau serie A, cum vreți să-i spuneți. De aici și până la al vinde cu 30-40 de milioane, hai să mai stăm puțin, să fim mai echilibrați și împonderați. Este un jucător valoros, bun, care și-a adus contribuția la performanța echipei naționale. Dar mai ușor cu banii, că mai fost și în competiția noastră jucători care trebuiau vânduți pe milioane, 30, 50, 60 și acum nu prinde nici banca. Da, aveți dreptate. Apropo de jucători, chiar am o uriașă curiozitate. Ce părere aveți noastră despre Companio? Că se tot vorbește în ultimul timp de Companio. Horia, chiar vrei să mă pui să nu mai vorbesc deloc cu patronul Gigi Becali? Ei, na, acum. V-ați câștigat dreptul, domnul Iordănescu, să spuneți în fotbal tot ceea ce credeți. Chiar sunt curios. Eu cred că cel puțin în momentul de față, dacă îi s-a arăta susținere, dacă îi s-a arăta mai multă încredere, putea să fie util la echipa lui. Faptul că îl bagi, scoți, îl ții rezervă, iar îl vinzi, iar îl mai bagi, creează o stare pe care jucătorul nu poate depăși. Mental. Este foarte greu. Este foarte greu pentru un jucător de fotbal. Și aici nu mă refer neapărat la italian. După ce îl desfințezi, să-ți mai dea și randament. Îi spuneam, și fac o destăinuire din casă, să zic așa, îi spuneam lui Edi, trebuie la echipa națională să fii și de dacă,
să fii și mamă, și frate, și prieten, și să fii și foarte exigent. Cu jucătorii român, asta este, să zic așa, obișnuința lor. Mulți dintre ei nu s-au schimbat, chiar dacă joacă în străinătate. S-au întâlnit acum în străinătate și sunt convins că antrenorii de acolo nici nu-i bagă în seamă. Nu stă de vorbă cu ei. Le analizează randamentul, le analizează eficiența. În regulă, joacă. Dacă nu, stai pe bancă și te uite acolo. Îi spuneam lui Edi, jucătorii noștri trebuie avut grijă de ei. Așa au fost crescuți, așa au fost obișnuiți. Da, dăciți. Dădăciți, bine ai spus. Da, trebuie dădăciți. Am înțeles ideea. Domnul Iordănescu, Edi a făcut bine sau nu că l-a sunat personal pe Gigi Becali? Nu știu, întrebați-l pe el. Întrebați-l pe selecționar. Sunt problemele lui personale și, sincer, nu pot să mă pronunț. Am înțeles. Dumneavoastră l-ați fi sunat dacă erați selecționer? Păi vă spun sincer, din ce mi-amintesc din timpul în care eram selecționer, l-am și sunat, și nu odată, de mai multe ori, l-am și dat în judecată, s-a și rugat de mine să opresc acțiunea la tribunal. Așa era, să zic, contextul atunci. Probabil că astăzi aș proceda altfel. Dar n-am știut asta, l-ați dat în judecată? Da, bineînțeles. Pentru ce? Pentru injurii sau pentru ce? Pentru atac la persoană, cum ar veni? Pentru ceea ce declara. N-am știut. Habar n-am avut. Deci l-ați târât în instanță, ca să zic așa? Da, și la ultima înfățișare, înainte de a aplica la campionatul european, eram observator în comisia tehnică la UEFA și la FIFA și înainte să plec, dacă nu mă șel, în Portugalia, era ultima înfățișare, am plecat în Portugalia, dar am lăsat mandat avocatului care mă reprezenta să îl iert. Altfel avea de plat și știu că nu e darnic când dă niște bani din buzunar în situații de genul ăsta. Și el va... Orice să nu plec, să nu pierd. Am înțeles. Dar el v-a rugat, nu să vă retrageți acțiunea? Nu, sincer nu. Aha. Sincer nu, până în ultima clipă i-am spus că nu retrag acțiunea. Uh-huh. Până în ultimul moment, înainte să mă urc în avion, am telefonat avocatului, peste o săptămână aveam ultima înfățișeară la tribunal și i-am cerut să... Era vorba și de el și de Meme Stoica. Pe Meme Stoica l-am iertat mult mai devreme. Uh-huh. Sau am retras. Nu l-am iertat. Am retras. Plângerea către Meme Stoica și a rămas doar domnul Becali. Am înțeles. FCSB-ul rămâne favorită la ce ați văzut în ultimul timp la campionat sau va fi o luptă lungă? Horia mai e epuizat deja. Un minut, atâta. Sincer, din punctul meu de vedere, FCSB-ul în momentul de față are cel mai bun lot. Un lot competitiv, un lot cu jucători de valoare, un lot cu jucători la echipa națională, cu jucători în vizorul echipei naționale, dar din păcate jocul nu demonstrează sau nu ne arată exact că ar putea să câștige campionatul. Din fericire pentru cei de la FCSB, se pare că și CFR-ul, și Rapidul, și Craiova vor să-i ajute să iasă campion. Da. Bun asta. Așa vi se pare, nu? Nu vrea nimeni să iasă campion.
După joc? După joc, nu prea. După declarații, sunt deja campion și joacă în cupele europene. Da. Să vă povestesc ceva, Neapuiu. În weekend am fost la Oradea, am fost la un tăiat de porc. M-au chemat niște prieteni, m-au invitat. Și duminică am vorbit cu cineva foarte drag dumneavoastră despre dumneavoastră, bineînțeles cu drag și la superlativ. Am fost foarte emoționat duminică. L-am invitat la masă pe domnul Ienei. Doamne, ai făcut un gest colosal. Da. Bravo, felicitări. L-am invitat la masă, avem și o, e și poza pe ecran. Eu am stat până duminică seară și am vorbit cu familia dânsului și duminică, dacă bineînțeles am spus, dacă poate domnul Ienei, dacă îi permite sănătatea, l-am invitat la masă și domnul Ienei a spus că pentru mine vine cu toată plăcerea și am stat o oră jumate la un restaurant și am depănat amintiri cu acest mare om și bineînțeles am vorbit și de dumneavoastră. Incredibil, Horia, ce-mi spui și mă bucur enorm de mult în condițiile în care știu că nu se mai poate deplasa decât cu ajutor, cu însoțitor. A venit cu fosta noră, l-a adus fosta noră, era într-un baston, a spus că vine neapărat, că pentru mine vine, pentru că nu ne-a mai văzut de mulți ani și că întotdeauna i-a fost foarte drag de mine. Am rămas, lăsând la o parte că am fost onorat, am fost impresionat și emoționat pentru efortul pe care l-a făcut. A venit în baston, susținut, am stat o oră jumate, am mâncat sarmale, am mâncat tort Doboș împreună și am depănat amintiri. Vă spun, m-au copleșit emoțiile, domnul Iordănescu. Horia, te felicit încă o dată și cred că exemplul tău ar mai trebui să le ia și alți oameni de media. Să profităm acum de acești oameni de aur. Emeric Ienei este un om de aur pentru fotbal românesc. Să profităm acum cât încă sunt în viață și să le aflăm secretele, să le aflăm stilul și modul de lucru pe care au obținut performanțe. Emeric Ienei este un monument, este un colos al fotbal românesc. Dacă vreți, e greu să ai în fotbal oameni înțelepți precum Ienei, precum Lucescu, să iai și să nu profiți de experiența și de realizările lor. E păcat. Acum cât încă ne mai pot spune cum au reușit, ce au făcut și care a fost crezul lor atunci când au obținut sau înainte să obțină marile performanțe pe care le-au obținut. Da, am vorbit despre dumneavoastră, să știți, foarte lucid a fost. Un simț al umorului extraordinar. Își poartă, domnul Iordănescu, Neaim, își poartă cu o demnitate bătrânețile absolut incredibilă. M-a impresionat. Iar despre dumneavoastră am vorbit și mi-a vorbit cu atâta afecțiune încât aproape că mi-au dat lacrimile. Adică chiar vă iubește, Neaim. Da, am colaborat foarte bine și pot spune, cu permisiunea lui, că suntem prieteni. Că am fost și că încă suntem prieteni. Și vreau să vă spun ceva. Am debutat la Steaua până 61. Nu, 61 am ajuns la Steaua. Până 67. Ceva de genul. 67. 68. Și în echipa de atunci a Stelei, mijlocaș era Emeric Ienei, care de la primul meu meci împreună cu regretatul Constantin, cu jucătorii care erau atunci, m-au ajutat și m-au susținut. Dar Emeric Ienei în timp a fost pentru mine omul de la care am învățat enorm de mult. Da. Vorbe frumoase. Dar, domnul Iordănescu, mă uitam, apropo, vorbeam și de credință cu domnul Ienei. De ce e atât de importantă credința pentru familia dumneavoastră?
Fără credință nu faci nimic în viață. Și ca să fiu sincer cu dumneavoastră, casa noastră este, să zic așa, un loc unde ne găsim liniștea prin credință. Și tot meritul acesta îl are mama copiilor mei și soția mea. Personal, sunt foarte păcătos. În sensul că, sincer, să spună să nu te mândrești. Și eu m-am fălit și m-am mândrit cu calificarea lui Eti. E adevărat că cel puțin în casă și nu public. Dar acest lucru nu mă scutește de acest păcat. Spunea Gigi Becali că mândria este unul dintre cele mai mari păcate. Și cred că are dreptate. Întorcându-mă, v-am spus, meritul este al soției. Ea este cea care ne luminează, ea este cea care ne ghidează, ea este cea care ne permite sau nu ne permite să ieșim din acest cadru. Da, și fără credință nu există nimica, domnule Iortănescu. Nimic fără Dumnezeu. Da, mai ales noi ca români. Mai ales noi ca români, care suntem recunoscuți de un popor credincios. Doamne ajută, Horia. Emisiune plăcută. Vă mulțumesc mult de tot. A fost Anghel Iordănescu. Toate cele bune. Mulțumim pentru intervenție. Da. Da, intră o dată la un secol, dar când intră... Spune vorbe demne de secol, nu? Este una dintre cele mai bune intervenții sau interviuri, că ăsta deja e un interviu, da, în toată regula din... ultimii 30 de ani, din punctul meu de vedere. Cred că exagerez puțin. Nu cred că exagerez. Am avut posibilitatea să fac interviuri cu domnul Iordănescu. N-am fost în stare să-mi iasă atât de bine. Bine, cel mai bine mi-a ieșit cu domnul Iordănescu un interviu pe care eu am vrut să-l fac cu dumnealui și la sfârșit a ieșit un interviu cu dumnealui cu mine. Că așa era când era selecționer. Țin minte că am fost la... când am jucat atunci cu Danemarca și Norvegia, unul după altul, în campania aceea. Noi jucam cu Norvegia miercuri și ziarul m-a trimis sâmbătă să văd Danemarca cu Norvegia, 4 zile înainte. Și după meciul din Danemarca m-am dus în Norvegia la meciul nostru și m-am dus la cantonament la domnul Iordănescu și încercând să fac un interviu, dumnealui a aflat că eu am fost la meciul din Danemarca și... a vorbit cu mine, n-am apucat să-i pun nicio întrebare, el mi-a pus vreo 10-15 întrebări de cum joacă ăia, dar ce echipă, dar cum au stat, dar eu din ce înțelesesem eu din meci am încercat să-i spun și când a terminat setul de întrebări, în momentul în care eu am vrut să-i pun prima întrebare, mi-a zis că l-am epuizat, că nu mai are timp, s-a suit în autocar și a plecat. Și eu în ziar n-aveam ce să dau, că nu aveam cum să mă mai întâlnesc până la meci cu domnia sa și atunci am dat integral interviul pe care domnul Iordănescu l-a făcut cu mine. Și a fost apreciat, măcar simțul umorului. Da, i-am pus niște întrebări, într-adevăr a spus enorm de multe lucruri interesante. Da, mă gândesc că asta ți s-a părut. Și mesajele pe care le-a transmis, pentru că aici vorbim despre intervenția domniei sale, dar și despre niște mesaje foarte clare, cele referitoare la jucători. Și... Miaia mea, când Ianis Hagi, dacă... acasă. Da, dacă mergem pe premisa asta, o să rămână cam toți acasă. Dacă mergem cu o echipă de hamă. No, aici eu înțeleg ce vrea să spună, ce a vrut să spună. I s-a întâmplat în cariera domniei sale, dacă mi-aduc bine aminte, înainte de un turneu final, nu mai știu dacă ăla din 94 sau din 96, Bogdan Stelea nu apăra pe la Standard Liege și probabil că supus unei astfel de presiune a venit și a apărat jumătate de an la Rapid, să da. Fie în formă. Hizo, pentru antrenor, dacă nu mă înșel. Cred că da, pentru campionatul, pentru acel turneu final și asta i-a folosit. Acum am citit și o informație despre Alibec, care ar vrea să vină să joace, să se antreneze mai bine, de fapt, că de jucat oricum joacă acolo, doar că e un nivel mai, să zic așa, semi-amator probabil acolo și simte nevoia de o pregătire mult mai bună.
Iată, sunt niște semnale și probabil că a dorit să întărească aceste semnale. Nu știu dacă se va întâmpla chiar așa, dar a vrut să dea niște semnale clare, indiferent de cum se numește jucătorul. Practic, acest exemplu al lui Alibec este exemplu, de fapt, asta ne-a spus Angel Iordănescu, că trebuie și Edi să pună o presiune pe jucători să facă cumva să joace. Exact, apelează și la orgoliul jucătorilor și da? La dorința lor de a se impune titulari de preferat în locurile în care sunt în momentul de față. Uh-huh. Că acum dacă Hagi nu joacă în Spania, el oricând ar putea să vină să joace la Viitorul. Da. Dar la fel cum spunea și domnul Iordănescu, una este ritmul din Spania, adversarii pe care îi întâlnești acolo și alta e să vii la un Viitorul la care, ok, ai minute, 90 de minute, probabil meci de meci, dar nivelul competiției este cu totul și cu totul altul decât în La Liga. Atunci, aia spun că mesajul este foarte clar și venind din partea domnului Iordănescu, are și greutatea necesară încât să fie normal băgat în seamă de jucători. Dar dacă... E o dificultate, ținând cont că avem atât de puțin jucători. Suntem prea săraci, da. Suntem prea săraci ca să renunțăm la cei o să vedem. Nu